ce acolo? E ceva. Asta nu e rigul. Asta e головка de firmă, e băiete. Ce facem noi? Cumpărăm azi piesă sau mâine dimineață ducem pe piesă? Cum vrei? Nu nicio seamă. Uite. Mai nimeni dimineață. Radu Dreliu. Ia включește. Ce faci aici? Da, nu zic ce? Nu zic. Ceva? Prins fălaricul. Asta ce-a fost? E bută. Nu. Salatoule la garaj, na fix așa. Stai și tu vrem na vreme. Păi să uri, dar. Dar așa se aude că tare. Șchizăm. Dedușca unde? La mine. Așa lăsăm vârstea. Ia stângile. E stâng la filul. Stai, te-ți aprinde. Nu îi trebuie la Ștergi, te-ți scriu pul, hai că nu se vârtește mult. Ștergi și aprinde. Blядь, ia pe isa măcar. Ia. Șchizăm. Și zahuineam. Oh, Nu stai cu fălaricul, bля. Honda. Și acolo tapies.